Bună, dragilor! Bine ați venit la Arbaela! În acest tutorial am să fac o căsuță în care putem pune dulciuri sau diferite accesorii. Pentru aceasta am folosit următoarele materiale: carton, o bucată de placaj, fetru, paletuțe de lemn, licheni naturali uscați și iarbă artificială. Dacă vă place această idee, lăsați un like sau puteți să-mi spuneți părerea voastră în secțiunea de comentarii. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și activați clopoțelul de notificări pentru a vedea noi tutoriale cu idei creative. Vă doresc o vizionare plăcută!